Ladies and gentlemen, I would like to introduce now the man who was responsible for managing the biggest crisis that we had in Romania with more than 1.3 million Ukrainian refugees at our border. A good friend, a top politician of Romania, and a good friend of the United States, the Minister of Interior, Lucian Bode. Bună dimineața, dragi oaspeți, stimați invitați, bine ați venit în România, bine ați venit la București. Domnule președinte al Camerei Deputaților, domnule vicepreședinte al Senatului, domnule președinte Pittinger, domnule președinte al Comisiei de Apărare, doamnelor și domnilor, doresc să vă mulțumesc pentru invitație și mă bucur să mă adresez dumneavoastră în deschiderea acestui eveniment de prestigiu. În primul rând, doresc să salut organizarea în România a celei de-a 22-a ediție a acestui forum, dedicat dialogului interparlamentar și interguvernamental pe teme de inteligență și securitate. Cu siguranță, având în vedere contextul internațional actual, nu cred că putea fi un loc mai potrivit pentru dezbaterea acestor teme decât capitala României, Bucureștiul. Vreau să felicit organizatorii pentru temele propuse și pentru profilul vorbitorilor și al invitaților. Consider că acest forum este o platformă excelentă pentru dialogul strategic dintre decidenți și liderii din statele noastre. Prin dialog și schimb de experiență, contribuim fiecare la o mai bună înțelegere a provocărilor și amenințărilor cu care ne confruntăm și creăm în același timp un cadru propice găsirii unor soluții viabile pentru gestionarea acestora. În dubla mea calitate, din care vă vorbesc astăzi, consider că miniștrii și parlamentarii sunt fără îndoială un jucător esențial în această misiune. Doamnelor și domnilor, traversăm un moment critic pentru securitatea, pacea și stabilitatea internațională generat de agresiunea militară a Federației Ruse asupra Ucrainei. Ordinea mondială și ecosistemul internațional de securitate pe care l-am clădit și cu care ne-am obișnuit odată cu finalul războiului rece sunt acum greu încercate. Printre aceste efecte ale agresiunii militare asupra Ucrainei le vedem deja și sunt date de instabilitate economică, criza energetică, migrația persoanelor și criza alimentară. Generează afectarea lanțurilor de aprovizionare din vestul regiunii extinse a Mării Negre. Riscul exacerbării acestor efecte nefaste este unul real, putând afecta din ce în ce mai puternic securitatea noastră la nivel european. Însă, dincolo de acest lucru, trebuie să recunoaștem că nu de foarte multe ori ne-am confruntat în ultimele decenii cu situații care, fie la nivel global, fie la nivel regional sau național, au generat un context mai favorabil decât cel actual pentru a discuta despre problematicile de securitate. Este o perioadă în care ne confruntăm cu o intensificare a conflictelor, cu o amplificare a prezenței armate și a agresiunii militare, precum și a surselor de instabilitate politică și economică la nivel internațional. Aceste crize suprapuse pun la grea încercare mai toate sistemele noastre, însă există fără îndoială și oportunități pe care trebuie să le fructificăm ca atare. Deși nu sunt neapărat o noutate, amploarea
factorilor și conduita elementelor perturbatoare trebuie să ne preocupe tot mai mult și trebuie să acordăm o atenție deosebită dialogului și cooperării în materie de inteligență și de securitate. Avem o fereastră de oportunitate în care, pe lângă revizuirea conceptelor strategice, trebuie să ne sporim capacitatea de a descuraja actorii ostili, să creștem disponibilitatea de a acționa în spiritul păcii și solidarității și, concomitent, să ne consolidăm reziliența și asistența reciprocă. În acest context, aș vrea să fac câteva observații punctuale și să lansez, de ce nu, unele teme de reflexie și dezbatere. În primul rând, agresiunea militară neprovocată și nejustificată a Rusiei împotriva Ucrainei ne demonstrează că atât prevenția cât și combaterea riscurilor de securitate nu sunt credibile în absența investițiilor substanțiale în modernizarea sistemelor publice. Mă refer aici atât la riscurile de securitate, atât la cele cu valențe militare, cât și la cele non-militare, precum cele provenite din zona criminalității transfrontaliere sau spațiului cibernetic. În fond, sunt în joc elemente critice funcționării unui stat, iar când vorbim despre investiții, vorbim nu doar despre dezvoltare și prosperitate, ci despre reziliență și securitate pe termen mediu și lung. Prin urmare, descurajarea eficientă a actorilor ostili, de care aminteam, fie statali, fie non-statali, nu este credibilă în absența investițiilor. În al doilea rând, infrastructura este coloana vertebrală a unui stat, iar dezvoltarea acesteia înseamnă, de fapt, facilitarea funcționării tuturor proceselor economice, sociale, politice și militare ce furnizează prosperitate și siguranță cetățenilor. Aceasta este abordarea realistă pe care trebuie să o avem, pentru că altfel ne vom confrunta cu situații nefaste. Dacă privim mai atent la contextul actual, nu ne putem permite niciun fel de disparități în acest sens, fie că vorbim de mobilitatea militară, fie de asigurarea lanțurilor de aprovizionare, pentru că în caz contrar, prețul plătit poate fi unul mult prea mare în cele din urmă. Nu în ultimul rând, criza actuală ne-a demonstrat disponibilitatea Federației Ruse de a utiliza puterea militară la cel mai înalt nivel, tactici hibride, atacuri cibernetice, dezinformare și manipulare, coerciție energetică și o retorică nucleară extrem de agresivă. Pe acest fundal, vulnerabilitățile noastre pot genera efecte în cascadă tot mai dificil de cuantificat și de estimat. Pentru a ne spori reziliența în fața acestor provocări, este necesar mai întâi să ne îmbunătățim mecanismele de gestionare a crizelor transsectoriale și transfrontaliere și, concomitent, să îmbunătățim comunicarea în situații de criză și să intensificăm combaterea dezinformării. În ceea ce privește România, profilul de stat european și euroatlantic, puternic atașat valorilor democratice și respectării drepturilor și libertăților fundamentale, reprezintă un garant solid pentru securitatea regională și nu numai. Eforturile noastre de consolidare a securității și stabilității europene sunt intrinsec legate de obiectivul strategic de a sprijini Republica Moldova în procesul de aderare la Uniunea Europeană și pentru implementarea de reforme în vederea consolidării statului de drept și a rezilienței, respectiv eficientizării administrației publice. Doamnelor și domnilor, criza din Ucraina a dovedit încă o dată puterea solidarității și unității în cadrul UE și NATO. Așa cum evocă recent adoptatul concept strategic al NATO, vrem să trăim într-o lume în care suveranitatea, integritatea teritorială, drepturile omului
și dreptul internațional sunt respectate și unde fiecare țară poate alege propria cale, fără constrângeri sau sub amenințarea forței militare. Pentru aceasta trebuie să rămânem proactivi, să acționăm anticipativ și să învățăm mai bine lecțiile pe care această criză umanitară și de securitate ni le furnizează. Vă mulțumesc!